Am nevoie de susținere, rugăciune, pentru că ori de câte ori Dumnezeu se folosește și diavolul nu stă nepăsător. Duminica trecută, după ce am plecat de la biserică, a fost un program deosebit când Dumnezeu s-a prezentat în adunare. Am mers cu câțiva din biserică la o pizza și am lăsat-o pe Dana și copiii să intre în restaurante, am căutat o parcare. În sfârșit am găsit parcarea pe Leopoldstraße, cei care cunoaște strada. Am ieșit din mașină, urmează pista de bicicliști, câțiva pomi și după aceea trotuarul unde circulă pietonii. Și când mi-am revenit eram jos. Deci m-a luat un biciclist în brațe. Deci nu l-am văzut nici eu, nici el nu m-a văzut pe mine. Deci, dar a fost heftig, putea să fie și mai gravă. Mulțumesc Domnului că m-a păzit. Doar atât am auzit, țușpet. Mi-a apucat să-mi întorc capul pentru că el a zis țușpet, biciclistul, și m-a pus mâna, m-a împins și am căzut, m-am lovit puțin la un cot, dar mulțumesc Domnului. Ne rugăm unii pentru ceilalți ca Domnul să ne păzească. Lăuda să fie Domnul. Vreau să cânt o cântare care ne vorbește ceva. Și dacă vă uitați afară, este o toamnă lungă, în alte părți este zăpadă, dar încă Domnul ne-a binecuvântat cu o toamnă lungă care poate să ne vorbească și în ziua de astăzi. Și versurile cântării să ne vorbească și în continuare. Amin. Amin. Mi-aplec din nou urechea să înțeleg cuvântul, să ascult ce spune ploaia și apoi ce îmi spune vântul și dezlegându-mi mintea de gândurile rele, să înțeleg mesajul covorului de stele. Din nopțile de vară, cum este viață nouă, cu dimineți frumoase, parcă scăldate în rouă, când vântul care suflă din ce în ce mai rece îmi spune parcă în taină căci vara iarăși trece. Prin vâjitul parcă din ce în ce mai tare îmi amintește vântul căci vine cerul mare, ce stinge picătura de viață din natură și va schimba pământul cu întreaga lui făptură. Însă, între arșița din zilele de vară și iarna în care totul parcă-i sortit să moară, există o toamnă lungă atât de minunată, ca o speranță în lume de Dumnezeu lăsată. În toamnă vei culege doar rodul muncii tale, cu plâns de bucurie sau lacrimi mari de jale, căci toamna e foarte dreaptă, ea este rea sau bună, știind că omul toamna ce-a semănat adună. Ce mulți cuprinși de groază privesc holda pustie, cât s-au trezit la lucru într-o vreme prea târzie, au ochii plini de lacrimi și inima amară, privind la vremi pierdute din zilele de vară. Mi-aplec din nou urechea să înțeleg cuvântul. Deslegându mintea cu gândurile mele, să înțeleg mesajul covorului de stele. Din nopțile de vară, cum este viață nouă, cu divine-s frumoase, parcă scăldate în rouă. Când vântul
insuflă din ce în ce mai rece. Îmi spune parcă-n taină căci vara iarăși trece. Din vâșitul parcă ce în ce mai tare îmi amintește vântul căci vine cerul mare ce stinge picătura de viață din natură și va schimba pământul cu întreaga lui făptură. Însă între iașița din zilele de vară și iarna în care totul parcă s-o să moară, există o toamnă lungă atât de minunată, ca o speranță în lume de Dumnezeu lăsată. Toamnă vei culege doar rodul muncii tale, prins de bucurie sau lacrimi ardeșale. Căci toamna-i foarte dreaptă, ea este rea sau bună. Știind că omul toamna ce-a semănat adună. Ce mulți cuprinși de groază privesc tot la pustie, căci s-au trezit la lucru o vreme prea târzie. Au ochii plini de lacrimi și inima amară, privind la vremi pierdute din zilele de vară. Și deslegându mintea de gândurile mele, să înțeleg mesajul coborului de stele. Ți-ai pus vreodată în taină măreața întrebare, în toamna sufletească ce adun tu în habare, căci universul are o lege neschimbată, ce semeni vei culege în toamna ce te așteaptă. Ți-ai pus vreodată în taină măreața întrebare, în toamna sufletească ce adun tu în habare, căci universul are o lege neschimbată, ce semeni vei culege în toamna ce te așteaptă. Amin.